Hai să dai, mama, drumul să jufulești o leacă. Ia du-te și o jufulești o leacă. Hai, mama, la frașă. Ești o leacă. Cât poți drept. De-l vedi? Da. Stai. Mă, dar păcătos băiat are mama, mă. Mă, vii după fusta mea, nu ți-e rușine, mă. Mă, băiat. Da, păcătos. Mă, păcătosule, mă. Uite. Vezi, a căpătat aspect înfricoșător și l-a speriat. De să nu puneau mâna pe bătur. Știi, eu l-a fugărit. L-a fugărit băiatul meu. O zgura, mă.